Salutare toată lumea și bine ați venit la noi să vedem lumea mea minunată și mirifică. Bun. Mi-a schimbat și geistul. E mai mic acum. Să le instalăm. Bun. Deci ați văzut, domnilor, ce bug a fost ăla? What the fuck? Ok. Hai să punem la prăjit sandwich. Ah! 1, 0. Și acum chestiile de folosit. What? Nu! Nu să fac de engleză de asta. Setări. Video. Grayscale minimum. What? Ce mare e! Setări. Grayscale. Da. Medium. Maxim. Bun. Oh my fucking god. Oh my fucking god. What the fuck? De fapt e mai bine așa. Pentru că văd. Deci da. Da, o să joc mereu așa. Mult mai bine. Hai să ne ducem la crafting și să craftăm what? Beacon. Deci mi arată că pot să-l craftez. What? Ok, trebuie să bat wither-ul, să iau și obsidian. E ușor de făcut, frate. Mă omoară wither-ul 200.000 de ori, îmi distruge casa. De fapt nu, că o să fac chestia asta, deci, da. Și s-a schimbat sunetul la geam. Vedeți? Oh, fuck! Nu! 1, 2, 4. 1, 2. Fuck. Ok. Mult mai bine cu chestia asta cu size-ul. Patam, nu mai trebuie. Pistone. Bun, deci am chestiile astea, n-am un iron și n-am un ăsta. Bun. Foarte, foarte bun. Ok. Bun. Patru. 2. 6. Oh, fuck. 2. Oh my fucking god, man. Să ne ducem să mai luăm. Ia, mount. What? Ce limbă e chestia asta? Ma. Bun.
Asta știu. Așa. Ride. Era un bug. Are 1000 de bug chestia asta. Nouă versiune. Să mai luăm 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh my fucking god, cum am scăpat. Cum am scăpat. Cum am scăpat. Gata. E foarte, foarte, foarte ciudat. 6 sunt și... Ok. Rezultat Glass. What? Sai que pega buco. Não sei. Tá. What the fuck? Segue essa cu. Sunt chiar prost. Și go. Bică nu înțeleg, deci nu înțeleg. Let's Pain. 2, 3, 4. Guys, kill. Peaceful, chat-uri. Touch, nu era așa. Era video. Minimum, asta medium. Bun. Serios, frate. Serios. Chiar că trebuie acum. Shit, like. Chat. Continue. Ok. Ah, fuck. Lele, următor. Mai zici ceva, ploaie? Nimic, e fricos. Bun. Da. Am descoperit și chestia asta cu Gaischelo. Bun. După cum puteți vedea, da. Oh fuck. Se tai. Video. Sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like,
cum ți-am spus. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu ezitați să vă abonați și noi desigur ne vom vedea data viitoare. Pa!